Bun găsit la noi episod. Azi o să mă joc Brawl Stars cu Meg și îndată după 7 zile, adică pe 4 aprilie, o să ajungă Willow și o să schimb pe Willow și o să deblochez cât mai repede posibil și eu o să jucăm cu Meg și să începem. Dăm un meci cu Meg și să începem. De-abia să deblochez pe Willow cât mai repede posibil. O ador pe Willow. E foarte OP. O să fii foarte OP sau slabă, nu știu. Scrieți-mi în comentarii, Willow să fie slabă sau OP. Scrieți în comentarii. Nu, m-am urât. O să ne jucăm pe Knockout și să începem. Sunt boți. Scuzați că sunt foarte nou cu Meg. Sunt foarte nou cu Meg. Haide, gas! Omoară pe Jesse odată. Haide, gas! Gas! Bine, Squeak. De fapt am omorât gas. Nu... Am câștigat. Hai să ne jucăm cu Meg și o să ne jucăm Buster în loc de Meg. Prin Solo Showdown și să începem. După ce o să mă joc cu Sandy. Și sunt foarte... Mai bine era boxuri decât credite de 1000 de ori. Pentru dacă era boxuri, poate îmi pica Mandy. Poate îmi pica Mandy în martie, luna aceasta. Adică luna aceasta îmi pica Mandy. Asta e, și-a scos boxurile. Supercell a venit ideea asta prostuță și... Na. Așa e viața și... A venit... Și mie îmi place sistemul ăla cu credite, dar îmi place foarte puțin. Am pierdut. Am luat 4 trofee și o să ne jucăm acum cu Sandy, o să se încheie episodul.
și nu mă dăm și cum știți de ce nu merge netul, bă? Am luat, cred. Am prea... Nu, mă Colt. Colt. Choco Piper, care vroiam eu să iau. Să vă zic ceva, eroare ce am făcut. 1. Am cumpărat Dai Surge în loc de navigator care venea în 3 zile. 2. N-am ajuns la timp 20 de gemuri, să iau 20 de gemuri, să iau Choco Piper. Două erau că am făcut. Asta e, nu nimica. Bun. Nu vă uitați să apăsați butonașul de like și vă abonați-vă canalul YouTube. Pa, pa!